Oamenii folosesc ideea asta că dacă mă pregătesc prea mult, o să sun robotic. Nu sun natural, nu pare că sunt eu. Este o părere foarte greșită. Pentru că cu cât repeți mai mult ceva, cu atât devii mai bun și cu atât adaugi particularități naturale și autentice ale tale. Da, într-adevăr, dacă tu citești de 3 ori, normal că a 3-a oară sună repetat. Dar ar trebui să calculezi în sute. Dacă tu ai repetat de 200 de ori, o să mai sune repetat? O să mai sune fake? O să mai sune ca și cum tu nu ești ăsta? Nu. O să sune natural și o să sune autentic. Și o să sune exact ca și cum tu ți-ai făcut tema de casă. O să sune exact ca și cum tu ești pregătit sau pregătită pentru această ședință, pentru această prezentare. Nu o să sune fake, nu o să sune nenatural, dar dacă tu repeți de 3 ori și e nefamiliar, evident, cum te aștepți să iasă bine? Despre asta e vorba. Din nou, probabil ai studiat ani de zile până să ajungi să fii bun la jobul tău. De ce crezi că dacă repeți prezentarea de 3 ori, o să sune natural și autentic?